O rețetă de zacuscă fără coacere. Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi am ieșit în curte și o să pregătim o rețetă de zacuscă fără coacere, da? Toți știm rețeta clasică de zacuscă, coacem ardeii, vinetele, le cojim și după aia facem zacuscă. Astăzi o să facem puțin diferit și eu o să vă arăt pas cu pas cum procedăm, da? Eu am aprins focul, vedeți ce frumos arde, cuptorul pe lemne și o să începem. Haideți să vedem de ce avem nevoie. Eu am pregătit aici 4 kg de ardei roșii, da? Gogoșar n-am găsit, dacă găsiți gogoșar, ai noștri românești, frumos. Am pregătit 4 kg de roșii și 4 kg de vinete, da? 4 și 2 kg de ceapă. Alte ingrediente o să folosim aproximativ 1,5 litru de ulei, oțet, o să vă spun exact eu la sfârșit, sare după gust, piper negru, foi de dafin și 6 linguri de zahăr, sunt aproximativ 80-100 de grame de zahăr. Da? Avem nevoie de robotul de bucătărie, deci nu o să curățăm nimic, doar vinetele o să le curățăm, da? Roșiile le spălăm toate zarzavaturile și le trecem prin robotul de bucătărie, da? Am pregătit aici tuciul cu lingurițele de lemn și haideți să începem. Prima dată spălăm roșiile bine și le dăm prin robotul de bucătărie, da? Prietenii mei gurmanzi, astăzi o să vedeți ce zacuscă frumoasă facem. Haideți să vedem ce am făcut. Eu am tăiat roșiile în cubulețe, le-am dat prin mașina de tocat, după cum vedeți, și le-am pus pe toate în tuci. Acum urmează să le pun imediat la foc. Ca să înaintez un pic treaba, am dat și ceapa prin mașina de tocat, da? Am tăiat o cubulețe și am dat-o prin mașina de tocat. După cum vedeți, ceapa n-am făcut-o măruntă ca roșiile, da? Eu acum ce o să fac? O să pun tuciul la foc și continui să curăț vinetele și să le dau prin mașina de tocat. Și o să vă spun pas cu pas câte minute trebuie să fiarbă și cum, da? Haideți, acum trec și pun tuciul la foc. Acum, când roșiile au început să fiarbă, îi adăugăm ceapa. Așa, aici am puțin loc, dar vreau să vedeți. Îi adăugăm ceapa și o amestecăm bine și le lăsăm să fiarbă împreună timp de 30 de minute. Da? În acest timp eu vreau să vă spun ce am făcut până acum. Am pus roșiile, am pus ceapa. Ce vreau să vă spun? Eu când pun roșiile pun și un pic de sare. Pun ceapa încă un pic de sare, așa și trage sarea la început și la sfârșit doar o reglă. Uitați ce am făcut eu. Depinde în ce zonă trăiți, la râu, la munte, de unde vă duceți în râu, scoateți niște pietre sau la mare. Uitați, eu am aici niște pietre și am pus 3 pietre pe fundul tuciului, bine spălate, bineînțeles. Și așa, când amestecăm, în acest fel, nu se lipește nimic de fund, da? Un secret care vi-l dă prietenul vostru gurman. Haideți, acum eu o să curăț vinetele și o să le dau prin mașină. După 30 de minute adăugăm vinetele. Continuăm. Așa. Eu am dat tuciul jos ca să mă vedeți mai bine când adaug vinetele, da? Eu am dat vinetele prin mașina de tocat. De fiecare dată le-am adăugat puțină sare, da? În felul acesta își ia mai bine sarea. Așa le adăugăm. Mi-am mănușa să nu mă ard. Le amestecăm bine aici. Aici. Și acum le punem înapoi să fiarbă și le lăsăm să fiarbă 30 de minute, da? După care o să-i adăugăm ardeiul roșu. Haideți! Eu le pun la foc și continuăm. Voi dacă sunteți noi, dați un like, abonați-vă la canalul meu, e gratis în YouTube, la seria acasă și distribuiți-o și cu prietenii voștri să vadă un fel de zacuscă fără să coacem nimic, da? Haideți, continuăm cu ardeii sau gogoșarii. Găina bătrână face supa bună, e? Gata, au fiert vinetele 30 de minute. Ia uitați ce textură a luat și acum adăugăm ardeiul roșu, da? Eu la fel am procedat cu ardeiul ca cu celelalte ingrediente. Le-am pus puțină sare. Acum îl amestec bine și îl pun la fiert și îl las încă 30 de minute. După 30 de minute o să vedeți imediat ce adăugăm. Ia uitați aici. Are un miros incredibil. Incredibil. Ce miros frumos are, da? Am fiert și gogoșarii sau ardei, depinde ce a spus, 30 de minute. Și acum îi adăugăm. Eu am pregătit aici 1,5 litru de ulei, da? Și nu o să-l adaug pe tot, pentru că de la ulei la ulei se incorporează diferit, da? Eu adaug 1 litru și dacă este nevoie, eu am aici gradată cana, o să vă spun la sfârșit cât am adăugat. Și acum o să pun din nou tuciul meu la foc și o să-l las să mai fiarbă 30 de minute. Deși eu la început v-am prezentat 750 de ml de oțet, folosesc aici doar 100 de ml de oțet,
da? Îi punem într-un vas și eu îi amestec cu 6 linguri de zahăr. Sunt aproximativ 80-100 de grame de zahăr, da? Și îl topesc aici, da? Topesc zahărul în oțet și după ce îmi fierbe uleiul 30 de minute, o să adăugăm aceste ingrediente împreună cu foile de dafin, da? Haideți, continuăm! Muncim cu aprindere ca la o întreprindere, prieteni mici urmați. Fără muncă nu rezolv nimic în viață, nu uitați asta. Ce vă spune Sebastian, prietenul vostru gurmand. Bun, vedeți? Uleiul a fiert 30 de minute. Îl vedeți un pic pe deasupra, așa frumos. Nu vă speriați. Acum voi puneți după gustul vostru, da? Nu vreau să vă spun ce ulei trebuie să folosiți, care se incorporează mai bine, că nu vreau să fac reclamă la niciun fel de ulei. Haideți să vedeți. Acum eu pun zahărul și oțetul care vi l-am arătat înainte, da? Așa. Îi punem piper negru. Stați așa. Eu vă recomand să puneți după gust. O să vă spun exact cât am pus eu. Îl completăm de sare. După cum v-am spus, eu am pus sare. Când am pus roșiile sare, ceapa sare, vinetele sare, gogoșarul sau ardeiul sare, da? Atunci aș trage sarea mult mai bine și dă un gust foarte bun. Și acum doar îl completăm să-i dăm gustul final, da? Voi îl dați după gustul vostru. Nu vreau să-mi spuneți, măi nene, mănânci sărat. Și foile de dafin, da? Eu le-am cules din copac, depinde de voi, după gust. Eu pun aproximativ 10 foi de dafin. Îl amestec și îl pun la foc până scade de tot. Aproximativ 45 de minute. O să vă spun exact cât a fiert și toate cantitățile care le-am folosit, sare și piper, vi le las în descrierea la acest video, da? Dați click pe titlu și să deschide o descriere unde vă spun ce am folosit eu. Haideți, continuăm! Acum umplem aceste borcane de la cuptor, sunt dezinfectate, le umplem cu zacuscă. Gata, eu le-am pus pe toate în borcan. Ia uitați ce a rămas aici. Plus ce mănâncă bucătarul, că cine împarte, parte și face. Am aici 14 borcane. Și acum eu le introduc la cuptorul cu lemne. Voi, la cuptorul electric sau pe gaze, la 250 de grade, opriți cuptorul și le lăsați până a doua zi. Haideți să vedem. Gata. Ia uitați-le ce frumoase sunt. Vedeți? Și-au făcut o crustă pe deasupra. Haideți să scot și pe celălalt. Gata. Aici avem zacusca noastră. Vedeți? Și-a făcut o crustă frumoasă înăuntru. Eu le-am lăsat în cuptorul cu lemne și cuptorul meu încă mai este cald, da? Borcanele sunt calde. Eu acum le pun capacele și o să le înfășor într-o cârpă și o să le las să se răcească și de aici direct în cămară, da? Vă invit să probați această rețetă, este foarte, foarte bună, da? Eu ieri cred că am mâncat un borcan întreg. Haideți, prietenii mei gurmanzi, ne vedem într-un nou video. Vă pup!